dat filmulețul din Minecraft Survival Games, altul din este Fleck, sau Mihnea. Uite, uite acolo, bă. Vezi în chat? Ce? Vezi ce scrie în chat? În chat? Da. Hai că mă duc direct la barcă. Bă, nu pot să filmez cu ce se termine datul. De ce? Nu știu. Vezi că am luat-o pe Eu am spatele. am 100 și cea de frame-uri și scade la 40-50. Da, vezi? Și eu acum am 110. Și filmez. Da, dar tu ești pe ecran mic, asta-i faza. Păi și... Aveam o mai devreme și nu știu de ce am ieșit cu atâtea căpățări. Poate fac ce bine să mișcă. Mai ești în meci? Tu? Da, sunt aici. Am prins sabie și asta. O să-mi iau setările alea înapoi că... Nu pot să... Uite-mi ce bine să mișcă acum. Unde ești? Mamă, frate, nu mă... Hai să iau în spatele meu, am luat-o prin spatele meu și am ieșit mișcă unde pe aici. Sunt la o roată gigantică. Stai, uite-te în dreapta, în stânga. Uite, văd. Aleșă, da? Alergăm așa unul spre altul fericit, spune până nu și ne moară. Ați început? Da, mă, tati. Pune-te pe mod. Păi ia-mă. Iată. V-ați filmez? Da, mă. Ia Bogdan, ia asta. Mihnea, ia vrei? Am. Hai, bun. Băi, rod, nu-i rod. Dar nu înțeleg de la 150-160 de frame-uri să-mi scadă la... Nu știu ce se Ai termină. urcat sus? Ai urcat sus? Vezi, am zis că setările sunt mai bune. Hai și jos aici în cineva. Da, nu avem ce facem. Vino cu acă-ți dai. Oricum eu n-am ceva bun pe mine aici. Dă-mi-mi bus, dă-mi-mi bus. Haide, mă. Ia, mă. Ai întins be cumva, te întreb și eu. Nu, mă, ce? Păi... Cam asta se vede. Mi-ai dat, mă, ce? Mi-ai dat boost. Mi-ai luat o inimă. Și cum să filmez cu hack-ul, what the fuck. Dă-și mie ceva. Uite, vine ăla, vine ea. Olele, trecem cu a. Ah, mă prinde. Nu te prinde, vino cu a. N-am luat buțe ea. Nu contează. Uite pe acolo, în față. Hai. Iată, mă ia. Băi, ia, bă, ia. Hai pe ei, mergem. Păi, ia 2. 3, 2, hai. Au hack. Unul dintre ei are. M-a omorât, în spate. Nu, l-am omorât. Nu te amără, mă, niciun acolo. Oh, jumătate de inimă. Și nu vrei să zici că vine la clean-up. Bă, e prea GG meciul ăsta. Am omorât unul dintre ei. Bă, ce mai am cap aici? Hai. Stai să ajung și astea. Stai, nu mai dau. Uite, am 74. Bun, se mișcă bine, da. Stai că mai fac un NPS-ul. Hai, vine cu a.
Ce? Uitasem că l-ai luat. Unde ești? Dar ce coborăm, urcăm sus ca să coborăm jos? Uite pe acolo, hai pe el. Dar stai așa un pic, că nu am motivație. Bine să nu pierzi. Stai, nu mai trebuie tu Rainbow. Bești. Păi ăla o să stea la clean up. Sunt doi. Bă, Am omorât pe meu. hai după la. Hai și pentru mine armura, nu? Sper. GG, easy. GG. Bă, dar ți-am dat direct așa să zic pe el. Buf. S-a auzit odată. Bloș, bloș. Interviu. A? Ia. What the fuck? Suntem... Ai un diamant? N-am băiatul, dar cred că era pe acolo, n-are. Nu are. Uite, are două Are, ironuri. are bețe. Haide, hai să mergem să ne facem sabie, că am 4 ironuri. Hai la cineva. Eu am și eu am 4. Da, ai câte bețe? 11. Bun. Ai arc? Bă, uite pe unul acolo. Unde? Acolo e. Într-o fișă, nu-l vezi? Hai pe el. Da, nu. Hai, pe el. Hai Stai un pe pic, el. stai un pic. Bă, dar ce urcă așa de rău? Bă, da, una e la 2. Unde? A fugit. În fine, hai, lasă-l, dar nu acolo. Haide, hai, unde găsim un craft? Uite. Cum ne-au oprit ăla? Mamă, s-a făcut full de acolo, zici nebun. Mamă, Aia e ăla care mi-a zis mie. zic că facem timp băiat. Băiat, timp băiat. Zi, băiatul, timp băiat. Fanul meu. Hai, lasă-l, dă-l măsa. Nu că vrea să înceapă de meci, să termină mai repede. Ok, dar hai să ne facem stabil și noi. Ca toți băieți. A, și pe celălalt. Ma. Bă. Nu mai vine, ne facem noi sabie. Uite, are sabie de diamant, ești nebun. Vină mă fac, hai să ne facem sabie de iron. Lasă-i. Bă, mi-a dat una, cine mi-a dat? Aia cu săgeat. Hai să-mi facem săbii de aia. Hai să, unde mergem? Unde e crafting? Mama, Bă, cum te la bă? are inbot. Hați-i piciorul. Oricum, chiar dacă e să nu câștigăm, tot îl pun. Nu știu, a fost frumos. Nu, că n-avem cum să nu câștigăm, că fac nervi. Dă-și mi-un băt. Stai că fac de 2 săbii. Ok, stai să mă regenerez și eu când mai vreau să... Stai așa un pic să arunc și eu porcările. Bă, hai că dacă ne prind aici... A, gata. Ce? Ne-au prins. Vin. Vin? Mm? Te pășit. Uite. Eu prin o parte, tu pun pe parte și mai... Treci mă cu a. Hai, 3, 2, 1, hai pe ei. Te-a omorât ăla? Da, m-am oară. Ok. Din săgeți. Trasă 4 săgeți odată aia. Fugi. Fugi, mă. Dă-i. Dă-i. Vezi că pune... Nu! Câte vieți ai? Am murit. Mor. Da. De... Nu-i nimica. Deci cam atât cu acest episod. Bye.